Hai să luăm un caz real. Haideți să discutăm cazul lui Ana și al lui Paul. Servus, numele meu este Nare Duriu și sunt aici pentru a te învăța cum să cucerești un bărbat pe mail, pe Messenger și pe Facebook. Ana este o tânără de 23 de ani, care își petrece mare parte din timp la birou. Ana are un cont de Facebook. Paul, la fel. Ea se gândește să-i dea un mesaj pe Facebook lui Paul. Ce trebuie el să conțină în așa fel încât să trezească idei, să pună întrebări și, cel mai important lucru, să creeze nevoia de a răspunde la acest mesaj. Ei bine, Ana îi va scrie un mesaj scurt, ceva de genul. Trebuie să recunosc că ultima ta postare pe Facebook m-a intrigat. Sunt curioasă. Ce te face pe tine să zâmbești într-o zi normală a săptămânii și ce te face să zâmbești într-o zi de weekend? Ești amabil, ești binevoitor. Îi dai posibilitatea să aleagă dintre două variante. Ei bine, având în vedere că este perceput ca o concesie, faptul că i-ai dat posibilitatea să aleagă, simte nevoia să-ți ofere ceva înapoi, conform principiului reciprocității, și îți va răspunde. Credeți-mă, funcționează aproape de fiecare dată. Întrebarea care se pune în momentul acesta este ce îi va răspunde Paul Ani. Cel mai probabil îi va da un răspuns amestecat. Jumătate serios, jumătate în glumă. Și credeți-mă, în propria experiență vă pot spune că răspunsul pe care îl veți primi înapoi vă va oferi o cantitate impresionantă de informații pe care le veți putea folosi de-a lungul următoarelor mesaje. Simplu, nu? Și reține, folosește Caps Lock cu moderație.